eu sunt Eliza și după atâtea generații de elevi și 2 admiteri luate din prima la UMF Carol Davila, hai să-ți arăt ce am învățat eu în toți anii ăștia în care am tot învățat chestii. Ia-ți cu tine plușul de suport emoțional și hai să stăm la o bârfă. Primul lucru pe care l-am învățat au fost cele 2 tipare de motivație și e mult mai simplu decât crezi. Am observat la elevii mei că există 2 tipuri de persoane. Persoanele care au motivație pozitivă și învață cel mai bine atunci când îi feliciți, îi aplauzi, îi încurajezi și ești, da mami, hai că se poate, e super ce ai făcut aici. Și persoanele care au motivație negativă și nu pot învăța decât dacă sunt în competiție cu cineva și le zici, tu nu ești destul de bun, eu nu cred că faci ceva cu viața ta. Și atunci se ambiționează și mai tare. Și nu există un tipar mai bun decât celălalt sau unul corect și unul greșit. E pur și simplu cel în care te recunoști cel mai bine și e foarte important să-ți găsești tiparul și să acționezi în funcție de el și să-i spui profesorului tău sau persoanelor din jurul tău care te susțin, ăsta este tiparul meu de motivație, ajută-mă să mă folosesc de el. Pentru că o să vezi că peste 50% din tot efortul pe care îl depui tu pentru admitere se regăsește în aceste tipare și în felul în care tu lucrezi în funcție de ele. Încă un lucru foarte important atunci când înveți pentru admitere și pe care l-am simțit și eu pe pielea mea este să faci trial and error la tehnicile de învățat. O să găsești pe internet, pe YouTube, dacă îl întrebi pe ChatGPT, o să-ți dea 10 de tehnici de învățat și nu o să fii compatibil cu toate. Eu personal încercam din răzputeri să aplic tehnica Pomodoro, care dacă nu știi este atunci când înveți în calupuri de câte 25-30 de minute cu pauze de 5 minute. Și nu puteam absolut deloc. În momentul în care îmi luam pauza, era fix în momentul în care eu intram mai tare în focusul de învățat, îmi luam pauza, mă deconcentram și după aia intram foarte greu din nou în focusul de învățat. Deși tehnica asta este printre primele din lume și cele mai folosite și cele mai importante și cele mai aplaudate și e recomandată ca o tehnică foarte bună, eu nu am rezonat absolut deloc cu chestia asta și la fel s-ar putea să fie și pentru tine cu tehnica asta sau cu alte tehnici de învățat. Dar nu ai cum să știi până nu le încerci, ceea ce înseamnă că rezervă-ți o perioadă de timp. În facultate am învățat că pentru o statistică este de nevoie de minim 3 date, așa că ia-ți minim 3 date, ia-ți minim o săptămână din partea mea să testezi o tehnică de învățat, să vezi dacă funcționează. Pentru că timp ai destul. Dacă nu te-ai apucat cu o săptămână înainte de admitere de învățat, ai timp să testezi mai multe tehnici și ce funcționează pentru tine. Și dacă nu merge, schimbo, nu sta foarte mult. Așa cum la admitere nu stai foarte mult pe o grilă pe care nu știi să o faci fiindcă îți pierzi timpul și nu mai ai timp să rezolvi celelalte grile. Și asta se leagă foarte mult de ce vreau să zic mai departe. Pregătește-ți obiceiurile pentru cea mai proastă zi a ta. Pentru că nu o să fii în formă întotdeauna și da, știu că e evident și e clișeic, dar o să vină și perioade proaste. Nu poți să-ți imaginezi asta în momentul în care sunt perioade bune. Și când sunt perioade proaste, nu poți să-ți imaginezi că mai poate fi bine vreodată, dar o să fie bine și motivația ta fluctuează. Este bine să-ți formezi o disciplină și este bine ca obiceiurile din disciplina ta să fie adaptate in your worst case scenario. Cum ar arăta cea mai proastă zi a ta? Ai energie să faci 250 de grile într-o zi? Că probabil că nu ai și poți să faci maxim 100. Puneți targetul la minim și dacă reușești să faci mai mult de atât, felicitări și recompensează-te cu un Netflix sau ceva. Și acum să vorbim puțin de organizare. În primul rând, nu trebuie să te organizezi din prima și dacă n-ai apucat să o faci în prima săptămână, nu este timpul trecut și poți să o faci și la mijlocul procesului tău de învățare. Eu mi-am cumpărat să folosesc pentru prima dată la 28 de ani o agendă. E ok, nu am folosit o agendă de la 7 ani de când am învățat să scriu, dar o folosesc acum și mi ușurează viața foarte mult. Dar cu cât mai repede, cu atât mai bine. Fă-ți un plan și fă-ți o structură astfel încât să termini materia din timp și să ai timp pentru încă 2, 3, 4 recapitulări mai profunde și mai stufoase, ca după care restul recapitulărilor să fie așa un pic mai superficiale. Și dacă nu știi cum să îți organizezi exact materia, ți-am pregătit eu un alt videoclip în care îți arăt cum îți organizezi materia atât la chimie cât și la biologie. Și ți-l las în descriere. Și după toată perioada asta în care te-ai organizat și ai învățat de la zero bazele, după care ai adăugat peste baze și după care ai recapitulat și după aia ai mai făcut o recapitulare, este timpul să observi tipare. Pentru că inevitabil făcând grile, în special din simulările de anii trecuți și din admiterile de anii trecuți, o să observi că anumite tipare de grile se repetă, atât la biologie cât și la chimie și la fizică. Încearcă să observi ce tipuri de grile apar cel mai des în admiteri, fiindcă mereu în fiecare admitere este o grilă de acidobazic, în fiecare admitere este o grilă cu drumul hematiei sau cu secționarea măduvei spinării. Este minim o problemă de randament și puritate
calitate. Este minim o grilă cu sulfonarea anilinei. Încearcă să observi aceste tipare și să vezi pe ce se pune accent, ca să vezi pe ce pui și tu accent mai departe. Și evident că asta nu e tot, dar abia aștept să mai stăm la bârfă și altă dată. Așa că dacă ți-a plăcut videoclipul ăsta, lasă un subscribe ca să te anunț când avem următoarea sesiune de bârfă.